Vă salut, eu sunt Dafe și în sfârșit următorul episod cu Astri aici. Da. Și bineînțeles fază, mașina a venit pe roțile ei. De data asta, deci nu o să mai filmăm o mașină stricată, o mașină funcțională. Ei? Așa, da. Ei bine, astăzi avem un story time. Ce s-a fi întâmplat atunci cu dragul meu de Astri, dragul meu de Astri, i-am pus numele, am matriculat-o, deja e pe numele meu. 11 ZXW. Hai să vedeți de la ce vine. 11 vine că acesta este al 11-lea motor pe care îl are și ZX vine de la numele bunicului, bine, și de la numele bunicilor și al meu. În fine, și aici, în afară de număr, de la România, și aici vende toate. Uite, vedeți? Uite, asta e stopul din spate, de sus, frână, jos, dar mai este și aici nu e, aici e crăpat un pic, că e mașina lovită. Și ce să vedeți, o să fi întâmplat atunci am filmat. Când am filmat primul episod, când am plecat cu mașina pe dealul ăla, n-am știut ce are, s-a stricat, o fi zis proprietarul, bă, o fi băgat motorină în loc de benzină și s-a auzit poc, a pușcat motorul și bă, ce e asta? O fi băgat motorină în loc de benzină. Să vezi tu ce se întâmplă aici. A băgat motorină în loc de benzină. Dar nu știu ce faci. Te-a vorbit serios. Chiar nu știu ce are. Dar acum m-am dus ca să nu mă aud. Lasă că eu am deja pe YouTube câteva filmări. Două, nu știu. Una. Doamne iartă-mă, mă bâlbâi, doar una. Și acum se duce afară, că asta e prezentarea. Oare cât am dat pe ea și după aia mergem la test drive, că aia o să fie mai scurtă ca și cea de data trecută, pentru că vor mai apărea episoade cu furtul. Ia să vedem. Hai să ieșim să mai stă de vorbă, să mai filmăm afară. Mamă, dă-doi peste roată. Mamă, ia uite. Lasă-l că e bolnav, ursuleț. Acum, o fi băgat motorină în loc de benzină, ce am mai zis înainte. Dar nu e adevărat, cum să bag o motorină în loc de benzină? De chiar așa, pe bune, să bag eu în noua mea mașină, să bag motorină în loc de benzină, mi-am băgat benzină de cât are nevoie. 1,6 litri. Cât are mai nevoie, totuși o mașină care are o vârstă și e foarte bună. Uite, m-am cățărat ca Spider. Și acum, să vezi cum mă simt eu ca Spider-Man. Oh! Ia uite, vedeți? Sunt în spate, în burbagaj. Mă simt ca Spider-Man. Hai să vă arăt în burbagaj. Stai puțin, că nu reușesc să deschid burbagajul. Stai puțin, nu reușesc, din cauza puntururile ăsta apuscat de nu știu câte reușesc. Eu nu înțeleg de ce. Și de ieri am fost la episodul pe acel deal și n-am știut ce are, a pușcat motorul. Și asta e. Asta e neici să faci, mă. Ce căcat. Doamne. Acum, hai, am pus ceva în portbagaj, trebuie să mai pun, că mai aveam aici niște chestii pe... Mamă, mai avem aici niște chestii pe care trebuia să le mai pun. Mă simt ca Spider-Man. Mă simt ca Spider-Man, ești prost. Hai să vedem. Ia uite, mă! Ia uite, te-ai găsit să ai călduros, ia-te pe ursuleț. Câinele meu ursuleț în cușcă. E bolnav. Ia uite.
Ia uite. Hai să vedem. Aveam ceva de luat din mașină, dar nu știam ce să iau. Ia uite. Nu știam ce să iau de aici, ești prost. Bă, dar chiar așa, mă, frate, nu știam ce să iau de aici. Stai puțin că nu pot să țin. Uite. Am luat ceva de aici. Am luat ceva de aici și acum să întindem preșul. Uite-i. Uite-te să întindem preșul, că tot ce l-am închis acolo. Doamne iartă-mă, am uitat să închid preșul. O să iau din dreapta preșul, că parcă mai aveam nevoie de el, dar nu știu ce. Aoleu, s-a închis ușa. Parcă mai aveam nevoie de ăsta, dar nu știam ce să fac cu el. Uite, aici am lipit. Aici am lipit eu. Radiații, am uitat să... În episodul trecut am uitat să vă spun despre radiațiile ăștia. Am uitat. Că eram grăbit să ajungem la Crăvăș deja. Suntem... Mamă, ce e aici? Aici e de sus din ecaladele cu. Ia vedeți o dotare foarte bună. Iată. A, mamă, ești prost. A scăpat. Mă duc să iau ceva. Mă duc să iau ceva să băgăm în mașină. Bine, eu am fost.